Nu e basm, nu e poveste. E show-ul cu răspunsuri oneste. E ora în care ne distrăm și familia câștigătoare o felicităm. Acum pe el îl aplaudăm. Cabral! Bună ziua și bine v-am găsit la Ce spun românii! V-ați săturat că atunci când tăiați ceapă să plângeți în hohote? Este? Vă deranjează foarte mult atunci când intrați în bucătărie să vă curgă lacrimile pe față pentru că doar tăiați o ceapă? V-ați săturat, zic? Vreți să vă impresionați prietenele, gospodine? Vreți să vă ofticați prietenele? Da! Așa? Vrei să șochezi la o petrecere la care se gătește? Da! Pentru că am pentru voi soluția. Care mă veți întreba? Care mă veți... Întrebați-mă! Soluția de a nu mai lăcrima atunci când nu scoate produsul. Atunci când tai ceapă este să mesteci guma de mestecat. Știați? Ei, această nenorocire a luat sfârșit, chinul a luat sfârșit atunci când tai ceapă. Dacă îți dorești să nu mai lăcrimezi, să nu mai vorba aia, strigi machiajul, avem aici pentru voi produsul magic. Este guma de mestecat. Iată! Stai. Ce-ai tu aici, Codrene? Tu ai făcut asta, nu? Nu. Ține așa, te rog frumos, soția așa. Ce vedeți voi că a scris colegul meu și prietenul meu aici pe... Nu vedeți? Nu. Vă place guna de mestecat? Că eu de 10 minute vorbesc despre guma de mestecat. Ce scris, mă, acolo, mă? Ce te-am rugat eu pe tine să faci? Ce... Măi, 4 litere. G-U, mă... Mulțumesc, mă. Lasă-le, ducă-se. Să aduci tu o măturică. Într-o pauză mături aici. Cu cine jucăm? Hai că fac și eu. Mai bine lăcrimăm, da. Cu cine jucăm? În aplauzele voastre, familia Irimia. Familia Irimia, condusă de Oana. Bună, Oana! Bună! Oana, cu cine ai venit, te rog să-mi spui? Cu fratele meu, Giulio. Salutare, Giulio! Cu mătra mea, Mădălina. Să rămână cu mătra? Bună! Nepotul meu, Cezar. Salutare, nepoate! Și cumnata mea, Corina. Să rămână cumnat. Toată lumea bine, da? Pe fericire, relaxare, distracție. Baftă să aveți! Mulțumim! Baftă! Să fie! De cealaltă parte, familia Petrian! Familia Petrian din Pitești, Lorena este capitanul. Bună, Lorena! Bună! Lorena visează cu ochii deschiși, gătește cu drag. Cum tai ceapă? Cu ochii închiși. Asta zic, gata cu ochii închiși la ceapă și fără degete. Cu gumă în gură. Dacă, nu de pe jos. Nu. O gumă de mestecat, nu gună. Gumă de mestecat, face minuni. Așa. Gătește cu drag, ziceam, dar fuge de spălat vasele. Adoră natura, plimbările cu ATV-ul împreună cu iubitul ei, ciripitul păsărilor și și apusurile spectaculoase. Nu, dar te rog, nu mă lăsa să te încurc. Dar ce vreau să te rog? Asta nu le pui înapoi, Borcan, da? Nu. Ok. Așa. Lorena, cu cine ai venit? Am venit alături de sora mea, de Adina. Bună, Adina. De Lori. Stai, scuză-mă puțin, Lorena. Ce faci, mă, nene? Ai pus concurențe la curățenie, mă, omul lui Dumnezeu. Ce mă fac eu cu ăsta, nu știu. Hai să luăm de la început. Iartă-mă, Lorena. Deci cu cine ai venit? Că nu... Cu Adina, sora mea. Bună, Adina, sora ei. Cu Lori, nașa Adinei. Bună, Lori, nașa Adinei, care e sora lui maică mea. Gata, mai... Așa? Cu Georgi, verișoara lui Lori. Bună. Mamă, deci cu Georgi, verișoara lui Lori, care e... Nașa Adinei. Nașa Adinei, care e sora ta. Da. Maică mea. Așa. Și Mihaela cine e? E verișoara mea. Hai că am rezolvat. Gata. Deja credeam că ne băgăm într-o daia de nu mai ieșim. Adina.
Este asistent manager la o firmă de eliminat și tratat deșeuri. Gătitul nu este punctul ei forte. Dacă gătești și dai ceapă și te auzi rău, Iau ok? gum. Gumă de face minuni. Așa. Sunetul valurilor și cântatul greierilor o relaxează. Este responsabilă, punctuală și sinceră. Uneori crede că este prea bună, iar din punct de vedere culinar, pastrama și chișca ne-a spus că sunt de departe preferatele ei. Așa e. Simt pumnii. Mulțumesc. Lori este o actriță care îi place să cânte și să petreacă timp în natură și îi displace să stea în fața laptopului. Adoră sunetul ploii, dar o deranjează scârțitul furculiței pe farfurie. Pastele carbonara sunt preferatele ei și cel mai mare vis al său este să joace într-un film care să se predea în școli. Mamă, dar te-ai dus mult! Puțin. Georgi, asistent medical generalist, adoră să călătorească și dacă ar putea alege o superputere, nu se poate decide dacă ar dori să se poată teleporta sau să citească gândurile oamenilor. Mai bine cu teleportatul, că la gânduri intri în niște povești de Doamne ferește. Este prietenoasă, calmă, optimistă și îi displace să primească ordine. Am înțeles să trăiți? Mihaela, bună Mihaela, Bună! lucrează în domeniul transporturilor și are o pasiune pentru artizanat. Pe lângă faptul că este o economistă cu mintea ascuțită, ea este și un artist în devenire. Se joacă cu pensulele și își petrece timpul liber făcând produse handmade. Foarte frumos. Mulțumesc. Bine ați venit. Bine v-am găsit. Sper să vă distrați. Da. Da, mai mult sau mai puțin. Baftă, Mulțumesc. baftă, Mulțumim. baftă, baftă. Mulțumim! Sunt alături de noi și prietenii de la Penny, iar asta înseamnă că în runda 4 avem un bonus pentru familia care câștigă respectiva rundă, iar la final premiul de consolare vine tot din partea lor. Mulțumim frumos, propun acum să jucăm runda 1. Să vedem câte variante de răspuns avem. Am întrebat 100 de români. La ce eveniment